aș fi o stea. Aș fi o stea în înaltul cerului, aș călători dincolo de pământ. Aș încerca să fac lumea mai bună și așa aș deveni o stea străbună. De-aș fi o stea, aș coborâ încet spre pământ. La fiecare om aș spune că aici, unde trăim, pământul este sfânt. Să aibă grijă de el să nu-l mai rănească, căci Dumnezeu ne-a dat acest pământ ca el să ne hrănească. De-aș fi o stea, eu aș zbura în inima fiecărui om. Acolo eu l-aș întreba de ce nu poate fi mai bun. De ce sunt boli, de ce războaie, de ce să plângem, suferim, când am putea încrezători să fim mai buni, mai răbdători. Să știm ca să iubim o floare, să știm ca să iubim o răsărit, să știm să ne iubim pe noi și acest pământ ce e sfințit. De-aș fi o stea mai mare între stelele, aș aduna pe toate în jurul meu și așa aș deveni o stea mai mare, ce-o luminează Dumnezeu. De sus de acolo aș străluci precum străluce soarele. Eu sufletele aș încălzi și aș spune, uitați-vă, aceasta-s eu. În jurul meu e Dumnezeu, de vreți și voi ca să-L vedeți. Rugați-vă din suflet și credeți. De-aș fi o stea, aș spune oamenilor că nimic nu-i veșnic pe pământ, că veșnic e doar Dumnezeu, cu El avem un legământ. De-aș fi o stea, aș învăța pe fiecare om ca să zâmbească, să simtă că nu-i singur pe pământ. Le va munci cu drag și îi va iubi pe cei din jur. Cu Dumnezeu în suflet, mereu o să trăiască. De-aș fi o stea, apele n-ar mai ieși din matcă, căci le-aș opri, le-aș spune ca să tacă. Le-aș spune că oamenii sunt buni, căci bunul Dumnezeu lor sufletul le-a dat apă și atunci, la ce e bun ca ele să-și iese din matcă? De-aș fi o stea, eu vântul aș opri, aș sta în fața lui și l-aș ruga să se oprească și să nu mai trosnească copacii seculari din rădăcini. Să-i lase să trăiască, că ce-i hrănesc cu drag, ființe din lume cu aerul curat. De-aș fi o stea, pământul aș opri a se cutremura. M-aș strecura în scoarța lui cu strălucirea mea, eu l-aș suda. Cu tremure nu ar mai exista, de eu aș fi o stea. De-aș fi o stea, când pe pământ apare o nouă viață, aș coborâ îndată pentru a-i da pe față. De-aș fi o stea, aș alina orice durere, din orice suflet. Pe veci aș vrea să mă încumpet, dacă aș deveni o stea. De-aș fi o stea, aș vrea să vindec, să vindec rănile ce dor, să aduc din nou lumina vieții. Să râd, să plâng, să mă înfior de farmecul adânc al tinereții. De-aș fi o stea, aș vrea ca să răsară în fiecare clipă pe bolta cea cerească. Și în fiecare suflet eu îl voi lumina credința să înflorească. De-aș fi o stea, eu mi-aș dori ca lumea să nu moară. Și l-aș ruga pe Dumnezeu să lase cum a fost la început, iar scut, aș vrea să fiu chiar eu. Dar nu sunt stea.
sunt muritor de rând. Și inima în piept îmi bate, iar sufletul îmi este, precum al fiecărui om, adică pline de păcate. Mă rog și eu, la fel ca voi, mă rog la bunul Dumnezeu păcatele să-mi izbăvească. Și atunci când El mă va chema și de voi fi iertată, în rai să mă primească. Dar de-aș fi fost o stea, aș fi schimbat lumea. Aș fi păzit-o de tot ce este rău și aș fi convins-o că este Dumnezeu. Cum stea nu sunt și nici nu voi fi. Îl rog pe bunul Dumnezeu că atunci când voi păși de pe al vieții prag, să-mi împlinească o singură dorință, aceea ca eu în stea să mă prefac. Și atunci aș deveni adevărată stea pe cerul plin cu stele, doar strălucirea mea deosebească se de ele. Și locul meu ar fi chiar lângă mândra lună. Și am să o rog ca să mă ajute să fac lumea mai bună. Dar sunt un suflet, sunt doar eu, ce vă aduc dovezi că este Dumnezeu. Așa cum steaua sus ne strălucește, lumina învierii pe veci ne însoțește. În fiecare suflet există câte o stea, care va străluci numai de vei iubi pe bunul Dumnezeu și pe aproapele tău. Voi fi aici mereu cu voi și dintr-un infinit de stele vă voi vorbi cu drag, dar voi dormi cu ele. Voi dormi.